partea se află un indicator vechi care arată ca o cruce. Pe ultim brațele văzut o săgeată arătând spre casă, iar în partea opusă se află o altă săgeată indicând lowland. Charles observă că acest indicator seamănă foarte mult cu o cruce care arată spre casă. Din acest moment auzi din nou băieții cântând. N-am avut melodie care să aibă atâtea versuri, dar le știți și știți ce vorba. Deși își dă seama că Dumnezeu îl dea acasă, la familia lui, își continuă drumul spunându-și că nu se poate întoarce acasă până nu se pocăiește. Vedeți, de multe ori facem și noi la fel și nu ne dăm seama. Trebuie să avem grijă cu alegerile pe care le facem zi de zi. Dumnezeu este bun și ne iartă, dar trebuie să cerem iertare cu credincioșie și să cerem ajutorul în alegerile pe care le facem. Acest adolescent ajunge adult și tot ce face în viața lui aduce la eșec. Încearcă să-și caute slujbă, dorind să devină avocat, merge la câteva birouri. Este integrat, dar este restrâns, e în simplu fapt că fumează și oriunde merge este restrâns din această cauză. Într-un final își găsește o slujbă de ajutător la o bocănie. După puțină vreme se căsătorește cu o femeie din lume, iar apoi au un copil care îi pun numele Ștefan și pe care trebuie să-l crească singur, deoarece femeia nu-l iubește. Mai mult decât atât, Judith, soția lui Charles, fiind răsfățată înainte de a se căsători și fiind învățată să trăiască pe picior mare, nu știe să se ocupe de casă și își dorește numai să se complet și să sunt în datorii. Charles este nevoit să se ocupe pe lângă serviciu cu treburile casnice și cu creșterea copilului. Judith fiind tot timpul plecat la discotecă, la film, la restaurante sau citind romane. Lumea lasă în toate direcțiile căutând odihna, pacea și bucuria și împlinirea sufletului doar pentru a găsi o nouă dezamăgire. Până la urmă, Judy ajunge în spital pe moarte. Iar Charles încearcă să o convingă să-i dea inima lui Dumnezeu înainte de a muri. Iar refuz de chemare, spunând să o lasă în pace și moare nemântuită. Refuzul Juditei și moartea ei îl face conștient pe Charles că are nevoie de Dumnezeu în viața lui și de această dată face o alegere bună. Îi dă de Dumnezeu viața lui și o ia pe altul. Toate alegerile pe care le face de data aceasta cu ajutorul lui Dumnezeu și viața are să capete un nou sens. În continuare, își educă fiul cum să crească aproape de Domnul și o legătură strânsă de tatăl. Charles se dorește să plece în sfârșit acasă la părinții lui împreună cu fiul său și le scrie o scrisoare spunând că a predat inima lui Dumnezeu și că se va întoarce la ei. Dar Dumnezeu avea un alt plan. În scurt timp are un accident nefericit unde Charles moare. În continuare, Dumnezeu se îngrijește de Stefan, iar la sfârșit ajunge să-și cunoască bunicii. Viața aceasta depinde de alegerile pe care le face. Alege să-i dăm inima și viața noastră lui Dumnezeu și toată viața noastră să fie binecuvântare, sau alegem lumea și viața noastră ceva cu un eșec. Niciodată nu suntem prea tineri să facem această alegere bună. Acum e momentul. Dacă amânăm, s-ar putea să fie prea târziu și într-o zi vom fi trași la răspundere de Dumnezeu pentru alegerile pe care le facem. Sper doar că fiecare dintre noi va alege o viață cu Dumnezeu și viața lui să fie o adevărată binecuvântare și să nu aleagă lumea, pentru că calea lui va merge la eșec.